Muncești mult, crești constant și totuși simți că dacă te oprești, totul se oprește odată cu tine. Dacă ești antreprenor online, rămâi cu mine pentru că despre asta vom vorbi în acest video. Sunt Alexandra și sunt antreprenor online de 10 ani. Există o etapă în care aproape toți antreprenorii ajung și care e cu atât mai greu de recunoscut cu cât ești mai activ și mai prezent. Este etapa în care muncești mult, crești constant și totuși simți că dacă te oprești, totul se oprește odată cu tine. Postezi și lucrurile se mișcă. Nu postezi, stagnează. Iei o pauză și simți imediat că vizibilitatea ta intră în pauză odată cu tine. Și nu este o problemă de efort, e o problemă de ceea ce ai construit. Pentru că asta înseamnă că ai construit o audiență, nu un ecosistem. Și diferența dintre cele două este mai importantă decât pare și mai greu de văzut atunci când ești chiar în mijlocul ei. Astăzi îți vorbesc despre cum arată această diferență în practică, de ce audiența singură nu este suficientă pe termen lung și cum construiești un ecosistem care continuă să lucreze pentru tine, chiar și când nu ești prezent în fiecare conversație. La început mă voi referi la audiență față de ecosistem. Ce construiești de fapt? O audiență se uită la tine. Când ești prezent, crește. Când lipsești, stagnează. Întreaga dinamică depinde de frecvența și calitatea a ceea ce produci și de energia pe care o investești în mod constant. Un ecosistem funcționează diferit. Nu depinde exclusiv de prezența ta, pentru că a început să creeze valoare și prin relațiile dintre oamenii care îl compun. Oamenii se recomandă între ei. Colaborările apar fără să le inițiezi tu. Conversațiile continuă și când nu ești în cameră. Diferența nu e în mărimea audienței sau în numărul de urmăritori. E în ceea ce se întâmplă între oamenii din comunitatea ta, nu doar între tine și ei. Și această diferență are consecințe concrete asupra sustenabilității afacerii tale. O audiență este un activ care depinde de alimentarea ta constantă. Dacă nu o alimentezi, se diminuează. Dacă o alimentezi intens, crește, dar numai atât cât poți susține tu ritmul. Un ecosistem este un sistem care lucrează pentru tine și sistemele, odată construite corect, lucrează pentru tine și când nu ești prezent, pentru că valoarea circulă între toți membrii, nu doar de la tine spre ei. Am trăit ambele etape. Pot să îți spun că trecerea de la una la alta nu se simte ca un salt brusc, se simte ca o schimbare treptată de rol. Și această schimbare de rol este cel mai important lucru pe care ți-l voi spune astăzi. Iată cele 5 niveluri ale ecosistemului. Am observat că această trecere de la audiență la ecosistem se întâmplă în etape și că fiecare etapă are caracteristici clare pe care le poți recunoaște în propria afacere, dacă știi ce să cauți, evident. De exemplu, nivelul 1 este cel care construiește singur. Acesta este punctul de plecare al aproape oricărei afaceri bazate pe expertiză. Faci aproape totul singur, creezi conținut, răspunzi la mesaje, promovezi serviciile tale și încerci să fii prezent cât mai constant. Când cineva află despre tine, de cele mai multe ori este rezultatul muncii tale directe. E absolut normal să fii în această etapă la început și e necesar pentru că înainte să construiești un ecosistem, ai nevoie de fundație, o voce clară, un mesaj definit, o prezență care demonstrează că știi ce faci, dar există un cost ascuns al acestei etape pe care puțini îl articulează direct. Toată energia necesară creșterii vine din aceeași sursă, timpul și atenția ta.
Afacerea se dezvoltă doar atât cât poți susține tu ritmul și în momentul în care ritmul scade din orice motiv, creșterea scade odată cu el. Întrebarea care îți arată că ai ajuns la limita acestei etape este simplă. Dacă ai lipsi o lună, ce s-ar întâmpla cu vizibilitatea ta? Al doilea nivel este cel al invitatului. Acesta este primul pas dincolo de construcția solitară. Începi să apari și în povestea altora, în podcasturi, în interviuri, în evenimente organizate de alți oameni. Înțelegi că oamenii noi ajung mai ușor la tine prin intermediul altor comunități decât prin propriile tale canale. Este un pas important pentru că marchează momentul în care înțelegi că vizibilitatea nu este construită exclusiv în interior. Dar există o limitare clară a acestei etape. Oportunitățile sunt încă sporadice. Vin când ești invitat, nu ca rezultat al unui sistem pe care l-ai construit tu. Și dacă invitațiile se opresc, te întorci rapid la nivelul 1. Întrebarea care îți arată că ai ajuns la limita acestei etape este: dacă mâine nu ai mai primi invitații, ai avea propriul mecanism prin care să creezi colaborări? Nivelul al treilea este cel care deschide spații. Acesta e nivelul în care apare schimbarea fundamentală. În loc să aștepți să fii invitat în contextele altora, începi să creezi spații în care oamenii se întâlnesc. Un summit, o masă rotundă, o serie de interviuri, o comunitate de învățare, un eveniment online sau fizic. Rolul tău se schimbă profund. Nu mai ești doar expertul care transmite informație, devii persoana care facilitează conversații și creează contexte în care alți oameni pot contribui, nu doar să te urmărească. Aceasta este etapa în care începi cu adevărat să construiești un ecosistem. Nu mai ești un nod care primește și emite, ești arhitectul unui spațiu în care mai mulți oameni contribuie simultan. Și ceva interesant se întâmplă în această etapă. Credibilitatea ta crește nu doar din ceea ce știi, ci din capacitatea ta de a aduce împreună oameni valoroși. Oamenii încep să te asocieze nu doar cu expertiza ta, ci cu calitatea contextelor pe care le creezi. Întrebarea care îți arată că ești în această etapă este următoarea. În ultimele 6 luni, ce contexte ai creat în care și alți profesioniști au avut ocazia să contribuie? Al patrulea nivel este cel care țese relații. Acesta e momentul în care observi ceva cu adevărat special și care te arată că ecosistemul a prins viață proprie. Invitații încep să colaboreze între ei, participanții își recomandă reciproc resurse, apar conversații care continuă și după încheierea evenimentului. Comunitatea nu mai funcționează exclusiv în relație cu tine. Începe să funcționeze și prin relațiile dintre membrii ei. Acesta este una dintre cele mai importante diferențe dintre o audiență și un ecosistem. Într-o audiență, toate relațiile trec prin gazdă. Oamenii interacționează cu tine și nu neapărat între ei. Într-un ecosistem, relațiile se formează și direct între membrii și tu devii mai degrabă catalizatorul decât centrul fiecărei interacțiuni. În această etapă, rolul tău se schimbă din nou. Nu mai este suficient să creezi contexte, trebuie să le proiectezi astfel încât să faciliteze conexiunile dintre oameni, nu doar între ei și tine. Asta înseamnă să fii atent la cine inviți, cum îi introduci unii altora, ce oportunități de colaborare creezi în mod deliberat, iar întrebarea care îți arată că ești în această etapă este următoarea: câte colaborări au apărut între oameni datorită contextelor create de tine? Al cincilea nivel și ultimul, cel în jurul căruia se construiește. Acesta este nivelul spre care cred că merită să tindă orice antreprenor care își bazează afacerea pe expertiză.
În această etapă, oamenii nu te caută doar pentru serviciile sau produsele tale. Te caută pentru că ai devenit persoana care creează întâlniri relevante, facilitează colaborări și aduce împreună oameni valoroși. Reputația ta nu mai este construită exclusiv pe ceea ce spui, e construită și pe ceea ce faci posibil pentru ceilalți. Nu mai ești cunoscut doar pentru ceea ce știi, ci pentru oamenii pe care îi conectezi și pentru contextele în care aceștia se întâlnesc. Și aceasta e o formă de autoritate mult mai greu de replicat decât expertiza, pentru că nu ține de informație, ci de relații reale construite în timp, cu consecvență și generozitate. Ecosistemul, la acest nivel, lucrează cu adevărat independent de tine, nu pentru că ai dispărut din el, ci pentru că are suficientă energie proprie ca să continue să genereze valoare, chiar și când nu ești prezent în fiecare conversație. Și cum faci trecerea în practică? Trecerea de la o etapă la alta nu cere resurse impresionante sau o audiență uriașă. Cere o singură schimbare fundamentală. Să încetezi să aștepți oportunități și să începi să le creezi. Concret, asta înseamnă 3 lucruri. Primul, creează primul tău context. Nu trebuie să fie un summit cu sute de participanți. Poate fi o conversație live cu un colaborator, o masă rotundă cu câțiva oameni relevanți, un eveniment mic cu o audiență calificată. Ce contează este faptul că tu ești cel care creează spațiul, nu care apare în spațiul creat de altcineva. Al doilea, construiește cu intenție relațiile din ecosistemul tău. Nu toate relațiile sunt egale. Cele care contează cel mai mult sunt cele care au potențialul de a produce valoare pentru mai mulți oameni din comunitatea ta, nu doar pentru tine și pentru persoana cu care te afli în relație. Gândește-te la fiecare conexiune, nu ca la o relație bilaterală, ci ca la un potențial nod într-o rețea mai largă. Al treilea, măsoară ce se întâmplă între oameni, nu doar ce se întâmplă între ei și tine. Măsoară câte colaborări au apărut între membrii comunității tale, câte recomandări circulă independent de tine, câte conversații continuă după ce tu ai ieșit din cameră. Aceștia sunt indicatorii că ecosistemul a început să funcționeze, nu numărul de urmăritori sau riciul postărilor tale. Sunt lucruri care te recomandă indirect tot pe tine. Dacă ar fi să reții un singur lucru din acest video, aș vrea să fie acesta. O audiență este un activ, un ecosistem este ceva care lucrează pentru tine. Și sistemele lucrează pentru tine chiar și când nu ești prezent, în timp ce activele depind de cât de mult le alimentezi. Construirea unui ecosistem nu e mai grea decât construirea unei audiențe, dar e diferită. Și diferența începe cu o singură decizie: să creezi primul context în care și alții pot contribui, nu doar să te urmărească. Indiferent la ce nivel te afli acum, cel care construiește singur, poate invitatul sau poate cel care deschide spații, pasul următor este întotdeauna același: un context nou, o relație nouă, un spațiu în care oamenii potriviți se pot întâlni și pot construi împreună. Dacă vrei să mergi mai departe pe acest subiect, te invit la Școala de Vară pentru Vizibilitate, programul de 8 săptămâni în care construim împreună vizibilitate, credibilitate și ecosisteme într-o lume în care simplul conținut nu este suficient. Linkul este în descriere. Săptămâna viitoare vorbim pe canal despre cum să-ți extinzi vizibilitatea fără să depinzi doar de algoritm și despre mecanismele care funcționează indiferent de efortul tău.